How many guns do you have? I don't have any guns. Dosarul penal a fost constituit și are la bază activitatea investigativă și de cercetare desfășurată de către polițiști din cadrul IPJ Timiș, Serviciul Arme Expuse Substanțe Periculoase, cu sprijinul ofițerilor din cadrul Direcției Arme din IGP. El vizează infracțiuni de nerespectare a regimului armei și muniților și de, în speță, deținerea ilegală de arme și muniții și fabricarea fără drept a acestor produse. Vorbim de 6 percheziții. 3 s-au finalizat, 3 sunt în curs de finalizare, de desfășurare. Vizează, subiectul principal este un cetățean cu dublă cetățenie, irachian-o-engleză. Și până la momentul actual pot să vă spun că în cadrul activității de punere în aplicare a mandatelor de percheziție au fost identificate ca fiind deținute ilegal părți, componente de arme, arme întregi, dispozitive explozive, dispozitive pirotehnice și mai multe tipuri de carcase de arme pe care suspectul le confecționa cu ajutorul unor imprimante 3D. Ce este de noutate în acest dosar este faptul că fabricarea acestor dispozitive sau pentru fabricarea acestor dispozitive s-a folosit acest dispozitiv, respectiv imprimanta 3D. Ele sunt arme letale, toate device-urile, toate carcasele, toate părțile găsite sunt componente de arme letale. Vorbim exclusiv de arme letale. Arma letală este arma care poate expulza un cartuș care la rândul lui poate produce vătămarea sau moartea persoanei asupra căreia se trage. Dispozitivele explozive sunt niște dispozitive produse artizanal de persoana suspectă, care a folosit pentru încărcătură elemente pirotehnice.